Hei, hei! Salutare, dragi prieteni, și bine ați venit la canalul meu de YouTube. Eu sunt Denis Midonie și astăzi este concertul aniversar 5 ani Gurinel TV. Da, concertul va avea loc în cea mai mare sală din Chișinău, sala Palatul Național. Va cânta și Iuliana și Andreea, din păcate eu nu cânt. În schimb, dacă vă uitați atent, scrie prezentatori Iuliana Beregoi, Mihai Ungureanu, Andreea Bostănică și Denis Midonie. Da, eu prezint în scenă cu Andreea, cu Mihai și cu Iuliana. Ei, prieteni, suntem la repetiții. Andreea nu se vede pentru că e foarte, foarte întuneric. Ok, Iuliana e scena, cu și noi trebuie să ieșim, să repetăm. Am finisat repetiția. Acum eu am făcut un duș, am venit pe la mine pe acasă, am mers și Mihai. Ne ducem să luăm pop socket-uri de la Atrium și după aia ne ducem la Mihai acasă să mâncăm. Eu să schimbi. Deci și după aceea ne ducem la Palatul Național. Din nou. Acum am făcut cunoștință și cu renumitul motan al lui Mihai Ungureanu, Metiu. Da, el e nos. L-auziți, da? Parcă e un tractor. Aplauze pentru Iuliana! Te rog să rămâi alături de mine, pentru că avem de făcut matematică la modul serios. Așa, cine știe tabla mulțirii? Cine știe tabla mulțirii? Da, tabla, așa. Cât face 2 cu 2? Ei, super! Ne descurcăm atunci. În acel moment când Mihai e prezentator la concert. Dacă facem un calcul matematic simplu, în acești 5 ani, pe pragul Gurinel TV, au trecut pragul Gurinel TV vreo 30 de colective artistice, ceea ce ar însemna 10.000 de copii. Iar dacă mă gândesc bine, 10.000 de copii ar însemna practic 20.000 de părinți, iar 20.000 de părinți ar însemna practic 40.000 de bunici. Ceea ce e foarte mult. Plin de zâmbete zlobit, vise de într-o lume plină de speranță și noroc, Gurinel TV pentru mici și pentru mari. Și mai repede! Dar eu nu pot! Stai! Eu nu pot așa. Oho, și lumina super! Eu deja de vreo jumătate de oră nu am filmat nimic, pentru că... Denis s-a făcut rău de la petrecerea la care a fost ieri. Nu de asta. Ieri a fost o petrecere. Nu, dar nu de asta. Nu de asta. Bine, mă doare de vreo 5 zile am așa și vreau să mă duc la medic. Andreea? Te cred. Serios, de 5 zile de-am așa să mă duc. Da, mă simțe foarte rău. Da, m-am simțit bun. Parcă ești extraterestru. Ești Violeta. E de puțin. Amen. Vreau poză, Denis! Cu cine? Dar eu vreau cu Optimus Prime. Cu Optimus Prime. Nu, eu vreau cu Iuliana Beregoi. Iuliana, cu cine vrei poză? Arată pantofi mai bine. Eu la Iuliana pantofi pot scriu 10 esee. Diferența, o leacă e mare cu pantofii ăștia. O leac. E o leacă foarte mare cu pantofii ăștia. În cazul dat e Hugo și tu ești Lara. Nu-și dau selfie pe ei. Vocea lui mă spare pe mine. Ia spune ceva. Denis. Denis. Denis e cel mai puternic! Andreea, cum îți pare concertul de astăzi? Este foarte tare. M-am emoționat un pic când am spus câteva versuri, câteva cuvinte, dar totul a fost ok. Îmi place foarte mult să vorbesc în cântare și e super, super tare. Nimic, Andreea, ești foarte bravo. Mersi. Cine astăzi a fost la aniversarea Gurinel TV 5 ani, vă mulțumesc foarte mult, vă iubesc, deoarece suntem împreună toți o familie și respectul meu pentru voi. Iar cei care nu au putut să vină, tot vă respect pentru că priviți acest canal, pentru că priviți canalul Andrei, pentru că ne admirați și urmăriți toate evenimentele ce se petrec în viața noastră. Da, sunteți cei mai tari! Vă iubim mult! Like the sun in the sea, she will disappear tonight with me. And I will not anymore do what the guys did before. Hey, hey you, it's a girl and maybe she sleep at home, but I still her alone. Please don't marry us. I got you. I got you.
Și am o șeră. Running, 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 running from myself and more. Together we'll with it all. I am running, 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 running. Ileana is running to the stage. Myself and more. They play. Așadar s-a finisat concertul aniversar Gurinel TV 5 ani. Ileana ce deja acolo. Ca de obicei, nimic nou. Prieteni, 5 minute în urmă. 5 minute în urmă s-a terminat concertul și uitați, de gata, tot de jos. Așa de rapid. Hei prieteni, deci noi plecăm la restaurantul Butoiaș, la unul dintre partenerii noștri ai concertului de astăzi. Din păcate n-am voie să mănânc tot ce mi acolo pe masă, mă dic numai pe smeță să mănânc din tot. Da, de-am. Toate mâncare. Gurinel TV ne adună la un loc, într-o lume plină de speranțe și noroc. Gurinel TV pentru mici și pentru mari, îți urăm noi la mulți ani. La mulți ani, Gurinel! Ia că uitați-o. Hai spălăm capul! Hai spălăm capul la întâi. Gata, am dat-o. Ia. Ia stai, ia, stai. Da, Sudic, o băgat în apă, voi și să... Da, eu sunt primul care vede tot. Gurinel TV ne adună la un loc, într-o lume plină de speranță și noroc. Gurinel TV pentru mici și pentru mari, ne urăm la mulți ani. La mulți ani! La mulți ani! Prieteni, deci cam așa se termină acest vlog. Noi deja plecăm acasă. Pe Andrei numai ce a coborât. Iată Mihail, deci mă duc acasă și mă duc și eu. Mulțumesc că ați privit acest video. Nu uitați să vă abonați la canalul meu și la canalul tuturor care au fost azi în vlog. Adică... Da, cine a fost? Deci cine a fost în vlogul de astăzi? În vlogul de astăzi, în rolul principal a fost Denis Midone alături de Mihai Ungureanu. În rolurile, celelalte roluri principale au fost... Ești foarte modest, Mihai. Da, deci abonați la canalul meu, la canalul Mihai, la canalul Andrei, la canalul Iulianei. Și cam atât. Și gata. Și nu uitați să puneți like-uri, pentru că asta mă motivează pentru voi să fac videouri noi și mai interesante. De fapt nu știu dacă sunt mai interesante, dar oricum mă strădui. Prieteni, pa, pa! Peace!